Aflat în partea nord-estică a continentului african, pe țărmurile a două mări, Marea Mediterană și Marea Roșie, Egiptul este considerat leagănul primei civilizații cunoscute, cea egipteană. Multă vreme, țara străbătută de fluviul Nil a fost asociată cu piramidele pe care le adăpostește de milenii. Însă, pentru un creștin, Egiptul cu munți sălbatici și oaze înverzite este tărâmul exodului poporului ales și acela care a adăpostit Sfânta Familie în fuga de necruțătorul rege Irod. Modeste, uneori contrastând puternic cu grandoarea monumentelor islamice sau a celor arhitectonice, locurile care amintesc de călătoria Sfintei Familii prin Egipt sunt unice prin semnificație, dar și prin trăire. Aflată în drumul de la Cairo spre peninsula Sinai, această mică oază este unul dintre locurile unde a poposit Moise în timpul peregrinării prin deșert. Faraon este cunoscut pentru izvoarele de apă sulfuroasă fierbinte, care curg din munte și se varsă în Marea Mediterană. În grotele care se găsesc aici se poate face saună naturală. Un punct verde, într-o întindere infinită de stâncă, oaza Feiran este cea mai mare oază în drumul spre mănăstirea Sfânta Ecaterina și locul unde Moise a stabilit tabăra lui Israel în timpul peregrinării prin deșert. Acest mic sat pare să nu fie atins de trecerea vremii. Nu atât de cunoscut de către turiștii și pelerinii care vizitează zona, satul Sfânta Ecaterina este însă locul unde poate fi experimentată viața beduinilor egipteni.
Numit și muntele Horeb sau Jabel Musa, muntele lui Moise, muntele Sinai se găsește la sud de mănăstirea Sfânta Ecaterina și are o înălțime de 2285 de metri. Acesta este locul unde Moise a primit de la Dumnezeu tablele de piatră cu cele 10 porunci. După urcarea nevoioasă de mai bine de 3 ore în timpul nopții, care uneori este atât de întunecată încât drumul pare și mai dificil, aici se poate admira cel mai spectaculos și frumos răsărit de soare, ce transformă într-o clipă noaptea rece într-o nouă zi toridă. Ridicată la o altitudine de 1570 de metri, pe locul unde Dumnezeu i-a vorbit lui Moise din mijlocul rugului aprins ce nu se mistuia, mănăstirea Sfânta Ecaterina a fost construită între anii 527 și 565 după Hristos de robi aduși în Sinai din Valahia, Bosnia și Anatolia de către împăratul bizantin Justinian. Numele ei provine de la acela al fiicei unui conducător din Alexandria, care s-a convertit la creștinism și a fost supusă unor grele torturi, fiind martirizată în anul 307 după Hristos. Orașul Asuan, din extremul sud al Egiptului, este al treilea oraș ca mărime al țării și este cunoscut mai cu seamă datorită marelui baraj de pe Nil, dar și obeliscului neterminat, cel care inițial ar fi trebuit să țină companie obeliscului Lateran de la Roma. Datorită unei fisuri apărute în piatră, lucrările au fost însă abandonate. O plimbare cu barca tradițională, numită feluca, oferă posibilitatea vizitării grădinii botanice cu numeroase plante exotice din toată lumea, dar și admirarea insulei Elefantine, cu ruinele templelor lui Kun și Satet și nilometrul, care măsura nivelul apei, precum și a mausoleului lui Aga Khan. هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا ميدي وهنا هرمي هنا ابويا وهنا امي هنا عرضي وهنا دمي هنا بلادي وهنا التاجي وهنا هيكونوا احفادي هنا ماضية Aflat pe malul estic al Nilului, la 50 de kilometri de Asuan,
Komombo este un templu dublu neobișnuit, construit în perioade ptolemaice și romane. Acesta este dedicat zeului crocodil Sobek și zeului vultur Haroeris, Horus cel bătrân. Pe unul dintre zidurile acestuia se poate vedea calendarul egiptean cu 365 de zile, 12 luni și 30 de zile, precum și cele 3 anotimpuri ale Egiptului, vara, iarna și sezonul revărsării Nilului. Edfu, aflat pe malul stâng al Nilului, la 100 de kilometri sud de Luxor, a fost un oraș important și prosper din partea superioară a Egiptului. Acum, orașul este cunoscut mai ales pentru Marele Templu, dedicat marelui zeu Horus și construit între anii 237 și 212 înainte de Hristos. Impresionant este gradul de conservare al templului, acesta fiind aproape intact. سلام يا أمان